Ultimă oră, Iranul utilizează tehnologie EMP împotriva obiectivului nuclear israelian. Statele Unite au inițiat operațiuni terestre pe teritoriul iranian ca represalii, escaladare militară critică în Orient. Cele 31 de provincii ale Iranului au fost puse sub comandă de luptă, ceea ce marchează începutul unei perioade de conflicte interne între facțiuni militare iraniene. Sistemul de comandă israelian e paralizat după un atac EMP iranian de o tonă. Originea armei rămâne incertă, dar China este suspectată. SUA a declanșat invazia. Monitorizăm implicarea Beijingului în conflict. Ulterior a trimis o cantitate mare de drone pentru a epuiza muniția antiaeriană și apoi a lovit clădirea cu o rachetă explozivă super grea, provocând moartea a peste 40 de generali israelieni. Larijani a ordonat, de asemenea, un foc de avertisment cu o rachetă hipersonică super grea care a trecut prin sistemul de apărare aeriană și a lovit o clădire la 50 de iarzi de un reactor nuclear. Din cauza distrugerii multiplelor depozite de muniții din Orientul Mijlociu de către Iran, armata americană a rămas fără muniție. Trump a ordonat echipei avansate a primei divizii de infanterie marină, Delta Force și beretelor verzi să zboare cu elicopterul în nordul Irakului pentru a sprijini forțele kurde într-un atac asupra regiunii Tabriz din Iran. Iranul a mobilizat 12 brigăzi pentru a contraataca, iar coaliția SUA-Israel a desfășurat peste 80 de aeronave pentru bombardamente repetate. Ambele părți au fost implicate în lupte intense timp de 2 zile, cu pierderi grele. Larijani a ordonat de urgență ca cele 31 de provincii ale Iranului să poată contraataca liber și ca cei 5 comandanți provinciali cu cele mai bune rezultate în zona de luptă să fie promovați la rangul de comandanți ai celor 5 mari regiuni militare la sfârșitul războiului.